Cât câștigă un pilot la început? Dar un cabin crew. Un pilot aflat la început de carieră în poziția de first officer poate câștiga în Europa între aproximativ 2000 de euro și 5000 de euro pe lună, în funcție de companie și țară. La companii low cost, salariul poate începe mai jos, iar la operator legacy sau long haul poate fi mai mare. Pe măsură ce acumulează experiență și ajunge comandant, salariul crește semnificativ. Uneori se dublează sau chiar mai mult. Pentru cabin crew, salariul de început în Europa este în general între 1200 și 2500 de euro pe lună. La acestea se adaugă diurne, ore de zbor plătite, comisioane din vânzări la bord, cazare și transport în anumite situații. Diferențele apar în funcție de tipul companiei, low cost, legacy sau long haul. Important de înțeles, în aviație venitul crește cu senioritatea, performanța și tipul de operare. Pentru mai multe informații în aviație, urmărește ROATC.